Pe 20 iulie 1969, peste 500 de milioane de oameni au urmărit în direct la televiziune cea mai mare realizare de până atunci a omenirii, aselenizarea primei nave cu echipaj uman. La scurt timp au început să apară și primele semne de întrebare, poate cel mai important argument al celor care contestă existența misiunii Apollo 11 este cel legat de lipsa stelelor din imagine transmise de NASA. Spațiul apare în fotografii ca un imens fundal negru. Cum ar fi putut fi posibil acest aspect, cu atât mai mult cu cât Luna nu are atmosferă care să obtureze vizibilitatea aștrilor? 2, 1, 0, all engine running. Liftoff, we have a liftoff, 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Lipsa în 1969 a unei tehnologii capabile să asigure o călătorie pe lună pentru un echipaj uman, absența dovezilor concrete, fragilitatea modulului din imagini, lipsa din discuția agenturii Van Allen și a radiațiilor ucigătoare ale acesteia, dispariția misterioasă a unora dintre cei implicați în proiectul Apollo 11, dar și refuzul NASA de a oferi imagini ale primului loc în care a selenizat un echipaj uman, au reprezentat alte argumente care susțin că aselenizarea a fost cea mai mare farsă a secolului 20. Un ultim argument din partea conspiraționiștilor este cel legat de misiunea Agenției Spațiale Europene din 3 septembrie 2006. Deși modulul european Smart 1 s-a prăbușit pe suprafața lunii, acesta a putut oferi fotografii ale urmelor primele aselenizări. Cu toate acestea, ESA a refuzat să facă publice orice imagini obținute în timpul misiunii. Conspirația a fost descrisă pentru prima dată într-o carte publicată în 1976. Pe baza acesteia a apărut și un film în 1978, Capricorn 1. În 2001 a existat chiar și un documentar Fox, care a acordat timp de antenă afirmațiilor conform cărora întregul program Apollo de aselenizare a fost falsificat. În afară de filme precum Portocala mecanică, ce face aluzii curajoase la practicile MK Ultra de control al minții ale CIA, puse în practică prin anii 60 și nu numai, celebrul regizor Stanley Kubrick este cunoscut drept cel care a filmat și regizat aselenizarea lui Neil Armstrong în niște studiouri din Marea Britanie. Conspiraționiștii au afirmat deseori că materialul video al primilor pași al lui Neil Armstrong pe lună este un fals, filmul dezvăluind numeroase probleme tehnice care implică o scenare. No, dadgummit. Well, Hey, Gene, would you go over and help Twinkle Toes, please, I'm Gene? really... I tell you, you fix that camera bracket so the bags stay on and I'll be a lot better off. Roger. Ce spun însă experții de la NASA? În esență, aceștia consideră că teoriile conspirației nu au nicio urmă de dovadă. Dincolo de dovezile concrete legate de misiunile spațiale, nava, infrastructura, înregistrările video, există câteva sute de kilograme de loci lunare care au fost studiate în întreaga lume și verificate ca fiind de origine extraterestră. Cum a obținut NASA rocile dacă nu în timpul aselenizării? De ce oamenii de știință din întreaga lume ar participa de bunăvoie la farsa Agenției Spațiale Americane? Mulți astronauți, pe de altă parte, s-au simțit jigniți de insinuarea că și-au înscenat realizările. În 2002, când teoreticianul conspirației Bart Siebrer l-a confruntat pe Buzz Aldrin și l-a numit laș și mincinos pentru că a falsificat aselenizările, astronautul, pe atunci în vârstă de 72 de ani, l-a lovit pe Siebrer cu pumnul maxilar. Mai mult decât atât, pe internet face senzație un clip video în care un cunoscut expert în tehnologia cinematografică demonstrează de ce a fost imposibil ca americanii să falsifice aselenizarea. Acesta afirmă că motivul este unul foarte simplu. La acea vreme nu exista tehnologia video necesară, nu aveam efectele grafice generate de calculator, trucajele de televiziune ce se folosesc la scară largă în filmele seriale din prezent. Astfel că să falsifice o asemenea transmisie TV în direct era imposibil de realizat. Să fie oare suficiente dovezile celor care susțin că aselenizarea din 1969 nu a fost altceva decât o farsă? Ne aflăm în fața unui exemplu clar de conspirație? Poate nu vom afla niciodată.
Alberto Caballero, un matematician spaniol de la Universitatea din Vigo, trage un semnal de alarmă legat de pericolul intrării în contact cu extraterestrii. Într-o lucrare publicată în revista Arxiv, expertul a oferit o estimare a existenței civilizațiilor extraterestre rău intenționate care ar putea pândi în Calea Lactee. Egiptul antic este cu siguranță unul dintre locurile preferate de adepții teoriei astronauților antici, misticii și în general de către cei care privesc istoria dintr-o altă perspectivă. La urma urmei avem mumii care poartă blesteme, personaje cu capete de câine, artefacte cu aspect exotic precum Sfinxul și, bineînțeles, creme de la creme, piramidele de la Giza. Piramidele în sine, în special Marea Piramidă, sunt un izvor nesfârșit de povești și legende, de la legăturile astronomice cu centura Orion la generatoarele antice de electricitate. E bine, în cazul în care v-a scăpat, mai există un artefact pe care îl putem adăuga acestul cocktail de mistere, piatra Ben-Ben. Ben-Ben se referă la două tipuri distincte de obiecte. Avem în primul rând Ben-Benul mitologic, original din orașul egiptean antic Heliopolis, din Egiptul de jos, adică din partea de nord a țării în apropierea deltei Nilului. Heliopolis, după cum indică prefixul său grecesc Helio, a fost centrul cultului soarelui în Egiptul antic, casa zeului Ra. Pietrele Ben-Ben sunt de asemenea percepute de pietrele de căpătâi din vârful piramidelor sau obeliscurilor. Erau create din diorit sau din granit, inscripționate cu formule religioase și acoperite cu aur. Dincolo de prezența pietrelor în vârful piramidelor și a obeliscurilor, este interesantă legenda asociată acestor pietre. Potrivit cercetătorilor, înțelegerea noastră cu privire la mitologica piatră Ben-Ben își are originea în Cartea Egipteană a Morților, o culegere de vrăji și ritualuri pe care morții le foloseau pentru a naviga în viața de apoi. În această carte se spune că zeul Atum a creat cosmosul. Dealul primordial, cunoscut sub numele de piatra Ben-Ben, a erupt din mările întunecate, deasupra căruia se afla Atum. S-a susținut că termenul Ben-Ben este legat de verbul Weben, care este hieroglifa egipteană care înseamnă a se ridica, deoarece piatra a urcat din mările primordiale. O altă teorie este că piatra Ben-Ben a fost dealul primordial pe care Atum a aterizat inițial. Când zeitatea s-a uitat în jur, nu a văzut decât întuneric și frământare și și-a dat seama că era singur. Atum a început munca de creație dintr-o nevoie de companie. Conform anumitor versiuni ale narațiunii, Atum a dat naștere lui Shu, adică zeitatea aerului, și Tefnut, zeitatea umezelii. De asemenea, se spune că piatra Ben-Ben a fost o relicvă sacră care a fost păstrată anterior în Heft Ben-Ben, care se traduce prin Casa Ben-Ben. Această relicvă prețioasă a fost găsită în cel mai adânc sanctuar al templului Heliopolis, unde Atum a servit anterior ca zeu principal. Se estimează că obiectul de cult original a dispărut la un moment dat în istorie. În ciuda acestui fapt, s-a estimat că aceasta ar fi fost o piatră verticală cu vârful rotunjit pe baza dovezilor vizuale. De asemenea, s-a subliniat că mai târziu alte temple solare vor avea și ele propriile lor pietre Ben-Ben. Conform Symbol Sage, descoperirea sa a atras comparații cu chivotul legământului și a fost de asemenea comparată cu piatra destinului din Scoția, folosită la încoronarea regilor și a reginelor engleze. Alte site-uri, cum ar fi blogul University College London, sugerează că piatra Ben-Ben originală a fost un meteorit de fier și nichel de acum 29 de milioane de ani. Dincolo de speculații, cert este că această piatră nu își are pentru moment o explicație științifică. Este doar un artefact legendar din Egiptul antic, a cărui întrebuințare rămâne un mister.